Așa, domnului, mă bucur să vă rog în mijlocul dumneavoastră și știți că eu numai vara parteză din pe aici. Aș vrea să vin și iarna, să văd cum e cu săpadă, cu frig, dar n-am ocazia, dar clar am vă trimit. Du-te și adu copii. Și abia așteaptă să vin. E o pierdere să lipsești la biserică cu un asemenea program, cu asemenea oră de rugăciune, cântări, orchestră, fanfară. Și îți spunea fratele Iosif, să vii aici să pleci fără nimic, parcă e un mare păcat. Recent, am văzut pe un păstor, recent, l-a invitat pe fratele Zeman din Seattle să ține o predică joia și vinerea în biserica lui. Și duminica următoare vine un frate la păstor și zice, frate, dar de ce ne-ai anunțat că vine fratele să predice, că venea să-l ascult și eu, joi? Frate, și dar dumneavoastră ai fost duminica la biserică? Păi am fost. Și de dimineață? Da. Și după masă? Da. Păi de 7 ori s-a anunțat că vine fratele. Cum de ne-ai auzit? Se întâmplă să vii la biserică, să pleci cu mine. La biserică venim să ne întâlnim cu Domnul, să ne hrănim sufletește, să stăm de vorbă cu El, să ascultăm o cântare, să ne îmbărbătăm, să ne unim cu toții, pentru că numai cu toții putem face o armată, să luptăm împotriva forțelor întunericului pentru lucrarea lui Dumnezeu. Mă bucur să-L văd pe fratele Stan, sora Leni, noi venim din aceeași adunare și numai aici avem ocazia să ne întâlnim. Noi de 10 de ani de zile, de că am fost în aceeași biserică, ne cunoaștem de tinerei, iar fratele Stan cred că este cel mai vechi membru din biserică. Și nu așa. Cel mai vechi membru din biserică de unde vine. O familie care a fost părinții, am cunoscut oamenii lui Dumnezeu. În casa lor se țineau rugăciuni, în timp ce legea spunea să nu vă rugați, și poliția urmăreau pe credincioși să acălăjau la rugăciune și în casa lor deseori erau rugăciuni încât vecinilor știau că vin frații la biserică, la rugăciune la el acasă și de avea un frate care Domnul lucra prin el cu vindecări, era și proroc. Și îmi pare că vecina lor a avut un accident copil, peste copil s-a vărsat o oală cu smoală, după că țin minte. Și vecinii a venit la mama lui fratele Stan și a spus, noi știm că domnul Șandor vine să se roage, n-ar vrea să se roage și pentru copilul nostru. Și ba da. Și s-a rugat și domnul a vindecat. La mormântul fratelui, la moartea fratelui Șandor, când a murit în 96, tine fratele Stan la tine în America, a ținut scrisba de mormântare, a venit o doamnă și era doamna care a fost de atunci și a mărturisit că prin omul acesta Dumnezeu m-a vindecat când eram mic. Oameni care au slujit Domnului. Și în predica aceasta aș vrea să amintesc câteva lucruri pentru că simt o amărăciune în suflet de cum se comportă mulți dintre ai noștri români față de Biserica Română. Și o să revin mai târziu. Vă aduc salutul bisericii din Hollywood, Florida. Mesajul s-a schimbat. Numai din ce oricine și cuvântul de salut este Maranata, Domnul vine. Și l-a schimbat pentru că datorită evenimentelor care s-au întâmplat în ultima vreme cu Israel, se pare că acest eveniment va avea loc. Credem, nu credem, așteptăm, nu așteptăm, acest eveniment va avea loc. Mai ales că Ierusalimul, știți, este recunoscut capitala Israelului. Eveniment important, biblic, profetic, care s-a împlinit. Și apoi citea săptămâna trecută și cred că știți, s-a pronunțat Sanhedrinul în Israel, adică cei 70 de preoți, cele mari preoți care vor învăța spiritual poporul și mai mult, au scos și acea monedă, siclu de argint
care va fi plătit pentru templu, când omul merge la templu să plătească darea. Și pe o parte are templul, moneda, și pe cealaltă față are chipul lui Cir și al lui Trump. Da, amândoi sunt acolo, am adus și o poza de ziar. Se pare că omul acesta este un om așezat de Domnul în locul lui pentru un timp. Și timpul acesta hotărăște Domnul și pe cine să pună. Se pare că el a avut un rol important în această mișcare profetică. Și de aceea noi trebuie să fim atenți, să ne pregătim că nu știm clipa când Domnul vine. Dar vine. Vă așteptați? Domnul să ne ajute. Zilele trecute m-am ocupat puțin de acest pasaj. Din două motive. Pentru că noi toți știm ce înseamnă o furtună. Și dumneavoastră pe aici mă aveți parte de câte o furtună, nu? Noi un pic mai rar, dar bine. Bine. Ori te înarmezi casa să-mi te ia, ori fugi din care ei. Cum a fost anul trecut? Am fugit, am închis cușa și am plecat în Carolina. Pleci. Și adunând niște date așa, prin ce am trecut și ce am văzut, și mai ales, seara mai recitesc revistele cultului penticostal din anii vechi. Am reviste de acum 35 de ani ale cultului penticostal, 20 de ani, 15 ani. Și am văzut acolo, și știu și personal, furtuni care au trecut peste biserica română. Și cum Dumnezeu a lucrat cu minuni mari. Și la acest fapt am să revin mai târziu. Deci aceste două lucruri m-au făcut să mă ocup un pic de acest pasaj, despre furtună. Și dacă o înțelegem fizic și trecem prin ea, m-am gândit că sunt și furtuni spirituale, asemenea, care au putere, bat tare și știm ce lasă în urma lor. Domnul Iisus aici era, după o zi de învățătură despre împărăția lui Dumnezeu, și cum viața lui a fost o viață de misionar, a doua zi trebuia să fie în altă parte. De cealaltă parte a Mării Galilei, un pic de paranteză aici, am văzut, am trecut și eu pe acolo, că am fost în aprilie cu soția în Israel, și am trecut exact pe aici, pe drumul ăsta cu vapor. E cea mai înaltă porțiune a Mării, pe unde au trecut ei acum. Seara Iisus a spus, mergem cu corabia și trecem de partea cealaltă a Mării. Și pe neașteptate, spune cuvântul, o puternică furtună s-a bătut asupra corăbiei. Pe mare, o tornadă, deodată. Cu vânt puternic, valuri înalte care băgau apa în corabie, împreună punând viața ucenicilor în pericol, ucenicii de regulă știau ce să facă și au luptat cu valurile, cu apa. Dar s-au dat seama că la un moment dat situația a depășit. Situația este poate de sub control și numai atunci când au văzut că nu mai au ce face și nu au niciun ajutor, s-au gândit și s-au adus aminte că în corabie este și Iisus. Și s-au dus și au trezit. Și mai ales când au văzut dormind și pe căpătâi, cu valurile, marea, cu corabia, cu, și într-o parte și cauza să dorm. Poate s-au supărat și când tocmai certăreți au spus, învățătorule, nu-ți pasă că pierim. Nu-ți pasă că pierim? Acum ne gândim noi, la ce ajutor să așteptăm ucenicii? Să le dea pe afară din corabie? Să păslească? Nu, că știau ei că cu un om în plus nu făceau față furtunii, dar totuși știau că Iisus poate să facă ceva. Doar văzut să atea semne și minuni. Poate și în cazul acesta Iisus poate să facă ceva. Iisus nu s-a supărat că a fost deranjat de somn, dar nici că cu tonul ăla cu care le-a vorbit, s-a sculat și cred că liniștit, a vorbit mării, a certat vântul, mării a spus taci, fără gură, și s-a făcut o liniște deodată pe întreaga mare. Pe întreaga mare s-a făcut liniște mare. Ucenicii acum nu mai au teamă de furtună, de valuri. Vedem că ei s-au temut acum de Iisus.
S-au întrebat între ei, cine este acesta? El ascultă și vântul, și marea. Cu alte cuvinte, voi mergeți cu el pe drum, sau noi mergem cu el pe drum și nu-l cunoaștem. Nu știm cine este și ce poate să facă. Se întâmplă și un lucru acesta? Să spune că merge cu Iisus, că stă la Iisus. Dar tu multe nu-l cunoaște, ci nu știm ce poate să facă pentru noi. Așa au fost zis. Cine este acest? Acum e rândul lui Iisus să-i muse un pic. Pentru ce sunteți așa de fricoși? Tot n-aveți credință. Avea motiv să-i certe? Avea motiv pentru că Iisus era dezamăgit de felul cum s-au comportat ei? Pentru că atâta timp mergeseră împreună, a văzut bolnavi vindecați, ori văzând leproși vindecați, draci eliberați din oameni, și nu a învățat nimic. Ce vrea să învețe? Că toate minunile care au avut loc în fața lor au fost prin cuvântul Domnului. Era cuvântul lui la mijloc și la cuvântul lui orice boală dispare și a dispărut. Și acum era tot cuvântul lui, când el a spus să treci de partea cealaltă a mării. Tot cuvântul lui era și ucenicii ar fi trebuit să se încreadă în el, în cuvântul acesta, că dacă el are treaba acolo, vom ajunge acolo? Nu e sigură o călătorie ușoară, liniștită, dar siguranța ajungerea la destinație era asigurată, indiferent de ce s-a întâmplat. De aceea și certat și poate să ne mulțumim și de noi. Că nici noi poate nu luăm aminte la cuvântul lui să-l credem că ce a spus Iisus e adevărul și așa se împlinește. Câteva lucruri învățăm din acest pasaj. Furtuna vine când te aștepți. Când spun furtună, aici cuprindem toate încercările, durerile, loviturile, tot ce vine peste noi încât nu putem, de multe ori nu facem față. În toate acestea ne cuprind acest cuvânt furtuna. Și furtuna vine pe ne și pe neașteptate. Și vine. Și bate tare. Apoi, când ucenicii au venit la Iisus, Iisus a sculat și le-a rezolvat problema. Vorbind în limbajul pasajului, când un copil de-al său vine înaintea lui cu o problemă, Domnul se ridică și rezolvă problema. Și o înțeleg că atunci când Domnul se ridică, acolo se fac lucrări mari. El nu degeaba se scoală, nu degeaba se ridică să vină. El vine să facă să rezolvă o problemă, să facă o minune acolo. Când prorocul vine că Domnul este în mijlocul tău și se coboară în mijlocul tău, eu mă aștept pe acolo să aibă lucrări mari, lucrări vizibile pentru mulți și aceste minuni se răspândesc în celor din jur și toți află că avem un Dumnezeu atotputernic. Eu așa înțeleg, când Domnul se ridică, El vine și face lucrarea și o rezolvă definitiv. Ucenicii au venit cu o problemă, marea, este pericolul nostru, pierim. Din glasul lor și din cuvintele lor înțelegem că a fost un pericol de moarte acolo, dacă ținem cont că ucenicii erau pescari de meserie și știau cum să se lupte în furtună ce înseamnă marea. Înseamnă că a fost pericol și au apelat la Iisus și Domnul s-a ridicat și le-a rezolvat problema. Un alt lucru pe care îl vedem aici și le observăm este că furtuna, oricât de tare ar bate, nu se dănișește planul lui Dumnezeu. Oricât de tare ar bate. Ei trebuia să ajungă partea cealaltă. Și noi știm că dincolo însemna Gadara, Galileea neamului, și acolo Domnul avea o lucrare de făcut. Și furtuna a venit să-i împiedice, pentru că diavolul care era stăpân dincolo din Gadara, știa că Iisus vine acolo să facă lumină și a căutat pe această furtună să-i împiedice să ajungă. Ori de stufând, ori să se întoarcă. Dar încărabie era Iisus de la stăpânul și pe lui putea împiedica să ajungă acolo. Orice furtună nu împiedică ca pe Domnul să-și ducă planul la capăt. Și frâim de multe ori și vedem și în viața noastră.
când vrem să ne pocăim, când vrem să ne apropiem mai mult de Domnul, când vrem să facem o lucrare pentru Domnul, să ajutăm pe cei nenorociți, sunt piedici, sunt furtuni, mici mai mari, să ne împiedice să facem lucrarea aceasta, dar lucrarea este a Domnului și El ne dă ajutor și merge mai departe. Lucrul acesta îl face Domnul. Spuneam că sunt și de asemenea furtuni spirituale. Și dacă sunt furtuni spirituale, atunci cam ce trebuie să știm noi despre furtuni? La ce ne așteptăm din partea furtunii? Am văzut că furtuna bate peste oricine. Spunea un păstor, l-am ascultat cu mulți ani în urmă. Spunea el, zice, că am început seminarul cu 103 studenți. Cu același gând să învățăm, să ne pregătim pentru lucrarea lui Dumnezeu, să ducem mesajul Evangheliei la cei nemântuiți. Și cu stăguință am învățat și ne-am pregătit 4 ani de zile. La sfârșitul școlii ne-am scris numele colegilor pe ultima pagină a Bibliei să ne rugăm pentru ei, să ne rugăm unii pentru alții, pentru ca lucrare, să avem un succes în lucrare. Și spune el că după puțin timp m-am dus și am cercetat și să văd cum merge lucrarea lor. Spunea păstorul, spre surprinderea mea din 103, numai 300 de ce mai erau în lucrare. Și am întrebat ce s-a întâmplat. Majoritatea au spus furtunile vieții. Problemele vieții puternice le-au dobărât. Așa de repede, da, le-au dobărât. Lor li s-au întâmplat ca păstori? Se poate întâmpla oricum. Și spuneam, furtuna bate și peste păstori, peste proroc și peste fiecare membru al bisericii. Bate tare! Bate peste credincios, bate peste necredincios. Principiul care funcționează în furtună este unul singur. Plutești sau te scufunzi. Depinde la cine privești în furtună. La val sau la Iisus. Căile prin care vin furtunile sunt enumerate. Prin multe căi și din multe direcții vin furtuni. Sunt furtuni personale. Când ești sănătos, ești în putere și deodată te lovești o boală, un accident, un necaz, o prigoană. Pe neașteptate vine. E o furtună care bate în persoana ta, în viața ta. Sunt furtuni care vin în familie. Ne înțelege, cerbi. Sunt furtuni care bat tare. Furtuni care vin din partea copiilor, care lovesc mult mai tare peste părinți. Iar copiii îl duci de mână o vreme. Dar nu mai poți. Și poate să-ți facă probleme și furtuni grele care lovesc. Sunt furtuni din cauza neascultării, nu? Nu mă interesează ce spune cu tare, dar nici Domnul. Iau decizii de capul meu, nu consult pe nimeni, mă bag în afaceri care poate nu știu dacă rezolv, dar ne tragem consecințele de multe ori, îi le tragem. Dar sunt și furtuni care vin din cauza ascultării de Domnul. În cazul de față, ucenicii au ascultat. Să trecem de partea cealaltă, spre Domnul. Și ei s-au urcat de corabii și au plecat. Și a venit furtuna. Și poate s-au întrebat, dar ne-am ascultat de Domnul. Și poate că au regretat că au plecat noaptea, când valurile erau peste ei. Dar trebuia să lupte. Trebuia să lupte. Dar și-au adus aminte că e Iisus acolo. Și că poate să facă ceva. Sunt furtuni care bat peste biserică. Furtuni care bat peste biserică și biserica are un dușman. Și dușmanul acesta tot timpul este în război cu biserica. Pentru că scopul lui este să dărâme biserica. Să dărâme. Și de la început, Satan a vrut să doboare, să omoare, să desființeze biserica. Și știți cele 10 prigoane care au venit peste biserica din Smirna. Și de-aia mă rugă furtuni asupra bisericii din afară spre biserică. Și sunt furtuni care fac bine bisericii, că furtunile acestea o unesc. O apropie, nu? Ne apropiem unii de alții și luptăm împreună împotriva furtunii, în cazul care vine.
și biserica se întărește și biserica se îmbărbătează și biserica devine puternică. Dar sunt și furtuni care vin din interior. Pentru că oricare putem fi o neată lui Satan dacă nu vedem. Și prin noi poate să înceapă o ceartă, o dezbinare în biserică, sunt periculoase. S-au întâmplat destul. Destul de această rugă de biserici, cercuri, pentru că diavolul, dacă nu reușește afară să o distrugă, o distruge de nou. Spuneam că am citit mai multe reviste și cunosc că am citit istoria bisericii medicosale din România. Am citit-o de câteva surse. Și revistele acestea care tot le recitesc, am văzut furturile care au trecut peste biserica română, pentecostală. Despre aia vorbesc. Și am văzut ce furtuni au bătut peste ea. Încă aproape de înființare, furtuna a fost peste biserica pentecostală. Furtuni puternice, frați închiși, bătuți, amendați. Dar cu cât erau închiși unii, alții se întorceau la Domnul. Cu cât erau amendați, duși de la poliție, prin închisori, alții se întorceau la Domnul. Și în furtuna aceasta care a fost biserica română, pentecostală, a crescut, s-a mărit, s-a maturizat și a ajuns să putească în furtună. Și Dumnezeu a făcut lucrări mari și minuni mari. Pentru că noi ne rugăm de multe ori, Doamne, fă semne și minuni în biserică, nu? Dar uitați-vă că aici avem o ordine. Furtuna și apoi minuna. Domnul nu face minuni de dragul spectacolului, de dragul să ne arătăm noi că avem un Dumnezeu care face semne și minuni. Dumnezeu face la timpul Lui. Și furtuna nu este altceva decât valul prin care Iisus vine la noi. E valul care vine și îl facem cunoștință cu El. În valul acesta, în furtuna aceasta. Sunt furtuni care vin din partea Domnului peste noi și nu le putem ocoli. Trebuie să le acceptăm. Nu putem fugi din calea lor. Dar au un scop în viața noastră și scopul minunii și scopul furtunii îl vedem numai după ce am trecut prin furtună și am plătit. Atunci îmi vedeam. Un tânăr din biserică care îl cunosc îi spunea fratelui păstor, frate, să ne rugăm ca Domnul să facă minuni mari în biserica noastră. Și fratele spunea, tinere, nu știi ce cer. Am gândit că el nu vrea să facă Domnul semne și minuni, dar fratele acesta trecuse prin multe minuni, prin multe. Și el personal pusese în cauză când prin el Domnul făcuse mari minuni, dar nu în condiții când te rugai pe Cluj, ci în condiții când te adunai prin pădure, când schisese biserica, în condiții când te ascundeai în locul ca să nu te vadă nimeni, să nu te prindă securitatea, acolo se rugau și acolo făcea mari minuni Domnul. Și subliniez lucrul acesta pentru că mulți români de-ai noștri vin și zic, o, nu-mi place biserica română, mă duc la altă biserică. Părăsește o biserică încercată, care a putut prin furtună, să duce la una neîncercată. De biserica aceasta venim noi, încercată, și unde Dumnezeu a făcut mari minuni. Păi n-am timp să vă spun câte minuni știu. M-am uitat în Cartea Albă a Securității care au scos-o ei după Revoluție și destul de groase, că au ce să povestească. Și sunea la biserica de la Crimitora Culte. Deci nu ne-a fost frică de niciun cult din țară decât de cultul pentecostal și din cauza lucrării Duhului Sfânt. De aceea am pus pe urma lor o armată de securiști. Ne-a fost frică de ei. Pentru că spuneau ei orice acțiune și plan pe care făceam împotriva lor, Duhul Sfânt îi descoperea în biserică și nu mai putem să facem nimic. Da? Într-o asemenea biserică veni și le trebuie să ținem făcuria aceasta. Să nu fie un exemplu pentecostal. Suntem creștini români. Biserica a fost încercată. Și a ghiruit. Și a câștigat bătălia cu diavolul. Și astăzi sunt cei mai mulți pentecostali. Din Europa, în pare, în România. În Ilva Mare, în ziua de Paște au fost prinși frații la rugăciune și au scos ei plimbe prin sat, prin drumul central al satului.
acolo trecea un car plin cu pietre, au dat caii la o parte și au pus pe frați și au tras carul, că s-au rugat în ziua aceea. Aceasta a fost furtuna care a bătut peste biserica pentecostală. Și câte multe, multe. Pe mulți am cunoscut personal și au povestit. În aceste furtuni, Domnul a făcut mari minuni, vindecări, botezul cu Duhul Sfânt și oamenii nu s-au temut. Nu s-au temut. A fost ordin să renunțe la lucrarea Duhului Sfânt. Și Bucovina a spus, preferăm închisoare decât să renunțăm la lucrarea Duhului Sfânt. Și a fost închis și nu a renunțat. Ușor renunțăm astăzi să venim la biserică. Nu ne șarte nimeni, nu ne urmărește nimeni. Cuvântul liber, cântare liberă, poți să ții stare. Nimeni nu se ia de tine, nu? Și poate prea ușor renunțăm la biserică, la cuvântul lui Dumnezeu, la rugăciune. După revoluție sau priviți situații când mai mulți frați, băi, tineri au plecat să facă un studiu în altă țară, un an, doi despre teologie. Și când au venit, scopul lor a fost să-i schimbe pe români. Să-i schimbe, să schimbe pocăința românilor. Și am vorbit cu unul Naples acum 2 ani și îmi spunea și frate George, așa de greu să-i schimbe pe români. Și am spus, mă, tu ce vrei să schimbi la români? Să-i scoți rugăciunea și să-l pui să, pui să bată din palme? Pe rugăciunea l-a ținut în furtuna aia puternică. Postul a scos din marea închisoare a securității. Unitatea bisericii a fost unită și biserica a triunfat prin unitate de post și rugăciune. Ce vrei să schimbă? Tot din palme și dans? Să ne ținem pocăința care a învățat-o de noi. Cu ea vom birui furtuni vii. Și să știți că nu totdeauna s-ar putea să avem vremuri acestea bune. S-ar putea schimba. Noi de acum să ne pregătim să facem față furtunilor care vor veni. Dacă veni. Dar cum să ne pregătim? În cuvânt. În unitate. Să ne păzim, să rugăm unitatea biserică, să ne păzim. În păcat înaintea lui Dumnezeu. Un alt lucru despre care ar trebui să știm despre furtună este că ea nu bate tot timpul. O vreme. Bate o scurtă vreme, un timp, dar e necesar să bată. Cum e necesar. Dacă ne uităm la așa, agricol, să luăm, nu? Dacă ar fi numai soare, ar fi viață pe pământ? Nu ar, ar fi moarte. Ar arde tot, nu s-ar produce nimic, secetă, foame de moarte. În 46, România trebuie în asemenea secetă. Mii și mii de copii au murit. Asta înseamnă să fie numai soare. Dacă ar fi numai ploaie și vânt, n-ar fi la fel tot moarte, că n-ar fi nicio, n-ar crește nimic. Tot moarte ar fi. Dar numai toate împreună, soare, ploaie, vânt, țin viața pe pământ. E nevoie de toate. Dacă n-ar fi vântul, agricultura nu s-ar mulți, pentru că vântul face polenizare, înmulțirea plantelor. Și e nevoie. E nevoie de ploaie, e nevoie de soare. Păi, întorcându-ne la partea spirituală, nu-i tot la fel? Dacă ar fi mai vremuri de prosperitate, de libertate, să știți că biserica se prăbușește. Biserica se prăbușește, nu mai e libertate și să ai totul din belșug, nu? Pe gândul tău nu era biserică, gândul tău să te distrezi, că diavolul atunci are de lucru mult. Când e libertate, să-i dea omului bucurii și satisfacții, să se uite de Biblie, de biserică, de rugăciune, îi dă de lucru, de distracții. Și biserica, în asemenea situații, se prăbușește. La fel dacă ar fi mai încercări și lovituri. La fel s-ar întâmpla. E nevoie de soare, de vânt, de ploaie. E nevoie de furtună. E nevoie să bată vântul puțin. Furtuna ne adună, ne înmulțește, nu ne risipește. Oricum bate vântul de tare, biserica atunci se unește și se înmulțește. A fost o biserică în Moldova care avea 300 de membri, cu mulți ani în urmă, timpul acelei furtuni care prigoni. Și primarul a spus așa, că s-a pocăit tot satul și l-a închis biserica.
După un an de zile ne-a deschis biserica crezând că nu mai este nimeni. Și când s-au adunat acolo, n-au mai venit 300, au venit 600. În acele privoane s-au mulțit din casă. S-au mulțit. Și primarul i-a spus, zice, tot ce este viu, crește. Crește. Nevoie și de încercare, și de libertate, și de toate nevoile. Și tot ce vine, trebuie să primim că e de la Domnul. Și scopul Domnului nu este să ne omoare, să ne risipească, scopul este să se unească și să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu. Asta e scopul Lui, să ajungem acolo unde ne-am propus. Dar e nevoie și de vânt, și de soare. Avem noi cântare care spune, nu norul este veșnic, ci soarele e acel, nu? Nu norul este veșnic, ci soarele este acel. În câteva cuvinte vreau să mai spun, ce știm despre furtună? Separă adevărul de fals. Când vânturăm grâul, nu? Separă grâul de neghină. Așa și în biserică, când bate vântul puțin în biserică, separă de ce adevărat, de ce care sunt falși. Nu știu că în America, acolo avem pomii aceia palmieri, dacă știți cum arată, nu? Și avem și pomii pe care omul îi pune în grădină, îi îngrijește de îngrășăminte, îi udă, are grijă de ei. De palmier nu se îngrijește nimeni. Bunul Dumnezeu ține picioare. Dar la furtuna și la uraganul cât este de tare, nu vezi unul căzut. Nu cade niciunul. Și toți pomii pe care îi îngrijim noi și hrănim noi și cheltuim cu ei, dispar. Când a fost o furtună, m-am dat la un capăt, nu mai vedeai la un capăt, să vezi dincolo, nu vedeai de copaci. Adunați și căzut și smulși, nu vedeai. Toți copacii pe care au fost omul erau în stradă, iar palmierii pluteau și erau singuri și erau picioare toți. De ce? Pentru că aceștia de tineri, de puieți, ei se pregătesc pentru furtună. Ei de puieți adună apă. Pentru că trunchiul palmierii se plin cu apă. Și apa așa se folosește și în timp de secetă și de furtună. Și ține loc și stau în picioare când a fi furtuna de mare. Iar ceilalți pe care hrănim noi dispar la prima furtună. La tine biserică. Sunt frați, surori, care se pregătesc. Prin cuvânt, în cântare, în rugăciune. Ei știu că așteaptă furtuna. Să pregătesc și sunt unii pe care îi aducem noi, îi ținem noi, îi hrănim cu surogate, nu? Mai să vină la biserică, mai să fie cu noi aici, dar la prima furtună aceștia toți se duc. Toți dispar. În pilda asemănătorului avem acolo un caz, o grupă de oameni, nu? Care ascultă cuvântul și îl primesc cu bucurie și au o râvnă mare și cântă și se roagă. Dar când a venit furtuna, zice că toți se leapădă. Se leapădă. Îndată spune cuvântul. Adică nici nu mai așteaptă ajutorul Domnului. Ei sunt siguri că nu au forță și nu au putere să se plutească în furtună și dispar. Domnul separă la furtună de ce este adevărat, ce este fals. Și Domnul dă libertate, dă prosperitate ca toți să audă cuvântul. Și îți vine furtuna să vadă acum care sunt sincer pentru tine. Asemenea lucruri face furtuna. Și apoi, s-ar putea ca în furtună să te simți singur. Ucenicii au luptat și s-a părut că Iisus doarme. Că ei se luptă singuri. S-ar putea ca în furtună să te simți singur. Ești singur că Domnul te-a părăsit și diavolul are ocazia să șoptească la ureche. Păi vezi că Domnul te-a părăsit, Domnul te iubește, vezi că n-ai... Întoarce-te înapoi. Domnul este lângă noi. În furtună. Spunea cineva că cu o mână este pe termometru și cu un ochi la ceas să se oprească la tine. Încercarea, furtuna, oricare fi de mare, repet, este valul pe care Domnul vine la noi. Pentru că furtuna Domnului are un scop în viața noastră. Și încă un cuvânt,
cu templul din furtună, strigând la el. Ucenicii ce au făcut? Doamne! Pierim! Mai mulți ani în urmă, 3-4 ani, a fost o furtună, un tornel, un centru la medicii și un crainic, un reporter transmitea de la fața locului. Și eu cu soția mă uitam că la televizor, a făcut treaba, era transmis la televiziune. Și ne uitam, veneau tornelul ăsta, vântul ăsta puternic, îndreptat către o casă. Și lângă casa aceea, reporterul transmitea direct ce se întâmpla acolo și deodată aude că din casă se aude o rugăciune. Și a pus microfonul lângă rugăciune, lângă fereastră, și noi ascultam rugăciunea femeii care se ruga. Și se auzea la televizor și spunea femeia: Doamne Iisuse, salvează-ne, scapă-ne! Doamne Iisuse, nu vrem să murim, salvează-ne casa, că n-avem unde să fugim, nu avem nicio șansă! Și vorbea în altele, și ea: Doamne Iisuse, salvează-ne, salvează-ne! Auzeam tot ce se ruga. Și am venit că a venit tornerul și a ocolit casa și a mers mai departe. Și reporterul a încheiat și Dumnezeu i-a ascultat rugăciunea și a salvat casa și pe ea. Ziarii din România chiar au publicat toate ziarele au publicat și firea aceasta și spunea: rugăciunea mai puternică decât furtuna. Da. Deci ce putem ști despre furtună? Ea vine pe neașteptat. Nu știi când vine un accident, o boală, o nenorocire. Nu știi. Chiar dacă te anunță un proroc, că vei înțelege, nu știi când vine. Să știți că și de furtună avem parte toți, începând la păstor, până la ultimul om. Încă un lucru de Dumnezeu, simt că ea are un timp când bate și se oprește. Se oprește. Iar în timpul acesta să strigăm la Domnul: Doamne, salvează-ne! Și Domnul e cu noi tot timpul. Oricât de slab ai fi, e cu noi. Când Domnul se ridică, să știți că acolo au lucrări mari. Nu știu dacă fratele Stan știe, în 66, încă mai era prigoană peste frați, peste biserici, și mai mulți frați au fost închiși. De la noi era fratele Caraman închis, era de la frații baptiști, de la frații creștini de Evanghelie, erau închiși. Și biserici l-au aflat ziua când avea loc procesul. A aflat și în ziua aceea de dimineață, bisericii din București au umplut curtea tribunalului și sala de unde se judeca. Și a început procesul. Și spuneau procurorii care condamnau pe frați, ce terminăm noi cu voi. Terminăm noi cu voi. Și judecătoarea se întreabă către fratele Aurel Popescu, un frate la Biserica Baptistă, care am cunoscut 10 de ani de zile personal. Un frate era un Pavel, era un Pavel în România, omul ăsta. Era exista frică, rușine, teamă, nu exista. Așa că un curaj, că i-a spus unui general care era la judecat, zice: Tăpașul Popescu, ai grijă ce vorbești, că vrei să te duci la biserică. Și tragi pe vreție, bună a fost Dumnezeu cu dumneavoastră, că atunci biserica la dumneavoastră. Și îl întreabă pe Aurel Popescu, judecătoare: Vărși Popescu, în data de cutare, în ziua de cutare, ați predicat despre venirea lui Iisus Hristos. Ce ne-a spus? Ce ați învățat pe oamenii aia? Și păi ce ne-a spus, vă rog, spus și dumneavoastră, dacă vreți. Și ce ne-ai spus? Deci să vă spun. Din Biblie v-a spus vor, din Biblie v-a spus și dumneavoastră. Și a început predica, frate Popescu, despre venirea Domnului. Biserica se rugă în curtea tribunalului. La un moment dat, un frate care era în mijlocul mulțimii, are o descoperire și că Domnul se scoală să facă dreptate, să dea izbăvire. Și atunci a început o rugăciune un pic mai fervinte, în curte, și toate fratele începe: ce am o vedenie că uite din cer, un steag mare, alb, coboară spre noi. Și coboară și coboară și adică steagul s-a oprit pe acoperișul tribunalului. Și în clipa aceea terminase fratele Popescu predica despre venirea Domnului, după 40 de minute.
Nimeni n-a mai zis o vorbă. S-a putut liniște în sală, lucrul acesta povestit de frate care a fost acolo, pe prezent. Procurorii au tăcut, nimic n-a mai zis. Judecătoarea a trimis la toți, zice, sunteți liberi, plecați acasă. Domnul se scoală. Au lucrări mari, disipline. Să ne încredem în El. Oricât ar fi furtuna de grea. Bate o vreme și Domnul intervine și face minunea. Atunci vedem minuni și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Amin. Dacă și dumneavoastră credeți că rugăciunea încă este mai tare decât furtuna, am să vă invit să vă ridicați împreună cu mine în picioare. Și aș vrea să încheiem părtășe din dimineața aceasta cu o rugăciune de mulțumire și de încredințare în mâna Domnului. Furtuni au fost, dar mi s-a spus că vor mai veni. Însă cel mai important lucru este că rugăciunea este mai tare decât furtuna și că în furtună nu suntem singuri. Măriți să fie Domnul. Aș vrea să ne rugăm împreună.